lună-i azi? Februarie. Ai de Cât-i ceasul, focă? Aproape 3. Păstori îmbătrâniră, 3 păstori îmbătrâniră. Floarea scorburii nu primeau pensii și ca boschetari sfârșiră. Tu cânti atât de bine, nu vrei să-mi dai un autograf pe o țâță? Album când scoți? Avem deja, cum mea, motiv de sărbătoare. Ți-l las ieftin. Mai bine ascult cum mi se depune ceara în urechi, cum se usucă vopseaua, cum se crapă de ziua, cum clipesc copiii, cum se zbate aerul în pahar, cum se... Taci cu gura! Am adus instalația. Bun. Iată-l-ai, ce minunat-i, foca! Parcă are mătreață electrică. Da, foarte frumos. Grad de comparație, adjectiv, alt adjectiv, încă un adjectiv, superlativ adjectiv. Pune-i vârf! Mulțimea în delir! Pune-i vârf! Steaua sus răsare! Steaua sus răsare! Steaua sus! Steaua sus! Steaua sus! Steaua sus răsare, ca o vulvă mare. Steaua străciulește și lumea-i vestește că astăzi curata plătești prostituata. Ceva de Crăciun n-ai? Cum să n-am dacă am? O, adipos, strat adipos, grăsimea ți se vede. Tu ești lihnit, tu zăbălos, ce pofta nu și-o pierde. Da, hit. Ce? Mea, iar nu niciun cadou sub brad. De ce? Nu niciun cadou sub brad. Repede, focă, sună la protecția lui copil. Da, nu știu unde dracu tot dispar cadourile. Dar de ce, focă? De ce? Ce-am făcut eu să merit așa o soartă cruntă și murată? Să-mi disipară toată cadou? Ce? Iarna lui 2086. Focă, ți-am luat un cadou. Da? Ce? Nu știu, că nu l-am deschis încă. Te iert pentru că ești prost. După ușa asta îs toate cadourile pe care nu le-ai primit în anii trecuți. Cum o deschid? Cum se deschide? Trebuie doar să zici corect în difuzor, în 2 secunde, propoziția asta. Check the kitchen chicken in the checkered kitchen. Check the kitchen chicken. Ce? Cum? Check the kitchen chicken in the checkered kitchen. Check the mătai cu murți. Check the kitchen măta. Check the mătii în gură încă. Check the chicky fiți in the checket Check the chicken in the chicky ciucuț. Check the chichi. Check the chicken chong in the lui măta. Check the chichi miții Check the focă Check the chicken in the chicken. Check the chicken kitchen in the kitchen. Check the chickiri in the chicken fichiți. Check the chickiri michiri de la măta încă. Check the chicky in the chicky mucuț. Check the chicken in the chicken. Check the kitchen chicken in the checkered kitchen.